că în biserica creștină, primele trei veacuri creștine au fost marcate de prigonirile creștinilor, sau acele acte martirice, sau acele munci silnice, ca să folosesc un termen, pe care le vedem sau le-am văzut în timpul perioadei comuniste, timp de 50 de ani, atunci când la fel, prin Aiudu, Piteștiu, Gherla, Târgușorul și așa mai departe, cei care erau cu Dumnezeu sau cei care erau împotriva stăpânirilor ateie erau băgați sub lespezele mormintelor sau astupați chiar de vii prin chinuri groaznice în pământ. Același carnagiu și martiraj a fost și începând de la Nero până la împăratul Constantin, Dioclețian fiind ultimul din cei care se ocupa de asemenea edicte de prigonire a creștinilor, care constau în mai multe lucruri. Întâi, dărâmarea bisericilor de cult, a locașilor care erau modeste sau sărace sau simple, deci nu erau niște locașuri somptoase, creștinismul fiind o religie tolerată. În al doilea rând, pierderea funcțiilor de stat. Deci, indiferent ce dregătorie ar fi avut, era luată dregătoria. Și apoi, nu în cele din urmă, prigonirea familiei, ridicarea drepturilor sociale sau a dreptului garantat ca cetățean. Și în cele din urmă începea constrângerea personală. De aici s-au ridicat cele două clase, deci, de sfinți. Martirii și mărturisitorii. Deși par unul și același lucru, veți vedea că martirii sunt cei care mor pentru Hristos, adică mor simplu, pur și simplu, nu se leapă de Hristos și le sunt tăiate capetele sau sunt însulițați, înjunghiați, chinjuiți, chinuiți. Și mărturisitorii, cei care au și lăsat o bogată zestre epistolară sau, dacă vreți, descrieri sau mărturisiri prin viu grai păstrate din tradiție și din generație în generație până la noi, despre dogmele dreptei credințe. Acest sfânt mare mucenic Dimitrie, numit și izvorătorul de mir, după cum arată și sinaxarele, odată este prezentat ca ostaș roman, deci cel care va locui în partea Greciei și va fi un fel de guvernator și este și legat de Grecia, fiind moaștele la Tesalonic, pe la 1180 ceva, au fost furate de normanzi și apoi spune că au fost readuse, dar scrierile agiografice arată că pentru blestemeția poporului elin, care pe lângă faptul că erau creștini, dar se tresese din popoare păgâne, pentru că ei au avut acei zei și toate poveștile Olimpului cu tot felul de zeități la fiecare păcat în parte, au rămas cu acele apucături scârboase sau dedări la ușurătate și atunci Sfântul a părăsit și a plecat, lăsând Tesalonicul descoperit și racla fiind goală. Astăzi este plimbată racla cu Sfintele Moaște, eu personal n-am deschis-o să mă uit ce este în ea, dar se pare că nu sunt moaștele, așa cum arată scrierile geografice, de Sfântul a fost ascuns în chip minunat, așa cum nu știm nici de trupul Sfântului Cuvios Daniel Sihastru, așa cum nu știm nici de trupul lui Nicodim cel Sfințit de la Tismana, așa cum nu știm de moaștele Sfântului Leonte de la Rădăuț, nu cele atestate arheologic, ci cele atestate spiritual. Deci, se spune că la vremea când exista în domnia lui Ștefan cel Mare, episcop la Rădăuț, aceste moaște erau purtate în procesiune, fiind întregi și ca ale Sfintei Cuvioase Parascheva sau chiar ca ale Sfântului Ioan cel Nou de la Suceava. Deci lucru de taină care s-a pierdut în negura vremii și a istoriei fără să se știe. Și în ziua de astăzi noi ne uităm în calendar și vedem deopotrivă doi sfinți deodată. Sfântul Mare Mucenic Dimitrie, despre care Eusebiu de Cezarea și alte descoperiri academice legate de istoriografia și datarea lui arată că el de fapt ar fi fost adevăratul Sfânt Dimitrie, diacon al unui episcop Irineu din Sirmius,
dar în același timp că moaștele au fost aduse în Tesalonic la dorința unui oarecare Leontie, un mare guvernator, care s-a vindecat la aceste moaște în preajma anului 413 și atunci s-a și zidit o biserică mare. Ce este important? Nu datarea lor ca moaște, ci faptul că erau făcătoare de minuni și izvorătoare de mir. Întâmplările sau evenimentele, șirul, cursul evenimentelor au făcut ca aceste moaște și viața acestor sfinte moaște și existența lor să treacă prin multe valuri tumultoase, așa cum arată și istoria bisericii, și în cele din urmă ele în momentul de față să se afle în Tesalonic, unde evlavia și deosebitul respect față de Sfântul Mucenic Dimitrie este foarte mare și este un respect deosebit, un cult deosebit, numele răspândit, icoanele, chipul, viața, trăirea, acatistul, dar nu și în cele din urmă, cum v-am spus, urmarea, așa spunem noi, urmarea lui Hristos. Deci ce face Hristos, aia să facem și noi, să ne luăm după păstor. Ei, în același context, deci grecii nu au fost cei care să fie evlavioși și credincioși și în urma, deși au fost ajutați în toate luptele cu perșii, cu salazinii, cu bulgare, cu toate popoarele năvălitoare, Sfântul le-a ajutat, dar în cele din urmă moaștele au preferat să fie trecute prin mila lui Dumnezeu și să plece din Tesalonic și să rămână ca o pedeapsă, pentru că după aceea au și fost cuceriți de turci. Se spune că această viziune sau arătare minunată, minune, a fost văzută de niște credincioși care veneau la praznicul Sfântului Dimitrie și stând într-o răscruce de târguri la un han oarecare undeva într-o câmpie, noaptea au văzut un arhiereu și un ostaș călare pe cal, salutându-se și închinându-se unul la altul și zicând: tu cine ești? Eu sunt alesul lui Dumnezeu, Ahile. Dar tu cine ești? Eu sunt Dimitrie, cel din Tesalonic, izvorătorul de mir, și pentru păcatele poporului părăsesc cetatea. Deci acestea sunt confirmate în viețile sfinților. Un alt Dimitrie pe care îl veți întâlni sau îl întâlnim este Sfântul Cuvios Dimitrie Basarabov. Ei i-au spus mai nou de la Basarab, pentru că pe vremea comuniștilor eram acuzați de filobulgarism, adică că noi ne închinăm la sfinți străini, nu suntem de acord, mă rog, cu sfinții români, și atunci l-au făcut de la Basarab, în Constanța, dar el este Basarabov. Îi se spune Basarabov dintr-o localitate de undeva de la marginea unui râu, Lop, unde au și fost găsite moaștele sale. De ce i-am amestecat? Ca să nu-i amestecați voi. Să știți că unul este din ceata martirilor și este tânăr și evenimentele s-au petrecut în secolul 3, deci secolul 4, deci primele secole creștine, iar Dimitrie Basarabov este mai încoace, un biet păstor, ultimul văcar al satului, evlavios, de o morală și de o conduită uimitoare, și în cele din urmă, pentru viața lui îmbunătățită, s-a retras în cele ale călugăriei, într-o peșteră, s-a nevoit acolo liniștit și când a fost să moară, n-a mai plătit sicriu cu flori și criptă cu cruce de marmură, cu poză și cu inscripții săpate și dăltuite, ci a despicat două lespezi, a săpat în ele ca o scobitură, s-a băgat între cele două lespezi și acolo și-a dat obștescu sfârșit. Și lespezele respective au rămas acolo acoperite până ce o apă mare, rupând malul unui râu, a desfăcut, după vreo, vă dați seama, 400 de ani. Când au desfăcut pietrele, s-au găsit moaștele Sfântului intacte, netămâiate, fără parastas, fără prohod, fără colăcei,
ci doar cu lumina și flacăra credinței din sufletul Sfântului, cel care avea să fie cu adevărat cuviosul Dimitri Basarabov sau Dumitru Basarabov, cuviosul de la Basarab, cum îi spunem noi. De ce am făcut argumentația? Unul duce jertfa pe calea cuțitului, a sabiei, a mărturisirii, deci știți din istoria Sfântului Dimitrie, doar acest context îl păstrez, că în momentul în care Dioclețian și cu Galeriu au făcut în Nicomidia o convenție să-i chinuie pe creștini, primele persecuții au început cu distrugerea locașurilor creștine și au dărâmat biserica din Nicomidia, după aceea au ars orășele sau comunități mici de creștini și la urmă s-au apucat de cine? De clerici, de preoți, de diaconi, de citeți, de cântăreți, de oameni mărturisitori. Dimitrie, fiind ostaș, s-a dus și el să îndeplinească ordinile împăratului și văzând că e vorba de creștini, a mărturisit și el dreapta credință. Și atunci, bineînțeles, că a fost întemnițat, chinuit, sfătuit să înțeleagă, să se lepede. În Tesalonic este și biserica unde ar fi pătimit Sfântul Mare Mucenic Dimitrie, este și locul unde i s-a tăiat capul și locul unde a fost închis în temniță. Le-am văzut pe 96. Iar în momentul în care a fost băgat în temniță, o altă plăcere a mentalităților romane, care era automat să se facă lupte între oamenii mici și slabi cu oamenii tari și puternici. Și se aduceau gladiatori, un fel de animale domestice cu chip de om, care erau veniți, învățați să lupte, făceau exerciții, cum fac azi culturiștii. Poate ați văzut animale din alea pline de mușchi și cu inteligență puțină, dar arată grozav. Îi îmbrăca în metale, în piei, în armuri, le punea buzdugane mari în mână și băga câte o armată de creștini în mijlocul arenei și gladiatorii îi măcinau, îi tocau. După ce termina de ucis, dădea drumul la fiare și îi mâncau. Aceste fiare erau aduse tot așa, de prin jungla africană, de prin junglele Amazonului, erau ținute și înfometate cu săptămânile și când intrau în arenă rămânea câte un morman de oase. Și în felul acesta creștinii le plăteau cu aur, le furau de la cei care le duceau să le arunce apă sau să le îngroape și le păstrau ca pe valori sfinte pentru că acelea nu mai putrezeau și pentru că erau martiraji pe seama dreptei credințe, Dumnezeu a dat acestor oase smerite, cum spune Psalmul 50, bucurase oasele cele smerite, aveau darul facerii de minuni și a vindecării. Deci erau tămăduitoare, erau pline de harisma Duhului Sfânt. De aceea diferența, cum vă spuneam cândva odată, dintre sfinții care îi face Dumnezeu și care îi numim noi, e mult mai înaltă. Noi numim după criterii imaginare sau pioase ale inimii, iar Dumnezeu face sfinți după taina veacului, neștiută de nimeni, exact cum spune acolo minunat, Dumnezeu întru sfinții săi. Și așa s-a dovedit a fi și cu acest gladiator Lie, un animal mare și puternic, uns tot cu grăsime pe el, și cum venea câte cineva să se lupte cu el, odată îl lua și îl arunca în niște sulițe ascuțite. În săbi erau mașini de tortură, așa se numeau. Era tot felul de capcane. Lie, un prăpădit așa, un amărât, la 1,50 m, când a văzut treaba asta, s-a enervat, s-a umplut el de zelul dreptei credințe și s-a dus la Sfântul Dimitrie și a zis: binecuvintează-mă, zice, să înving namile astea. Și a spus: fă asupra lui semnul Sfintei Cruci, fă asupra ta semnul Sfintei Cruci. I-a dat ceva, o batistă sau o eșarfă din asta, muiată în sângele lui de mucenic, s-o poarte la el ca un amanet de taină. Și atâta putere i-a pus Dumnezeu creștinilor în acest nestor, un tinerel neputincios, mititel, un tânăr plin de zel, că în momentul în care l-a apucat pe Lie, l-a aruncat direct în suliț. Și de ciudă împăratul a pus și așa tăia capul. Adică n-a suportat cum, adică dita mai haidamacul de 200 de kilograme, dita-i gladiatorul să fie ucis de un creștin. Era exact proverbul acela, buturuga mică răstoarnă carul mare. Dar era puterea Duhului Sfânt. Și în felul acesta, răzbunarea a căzut și asupra marelui mucenic Dimitrie, care și el a fost până la urmă ucis,
tot pentru faptul că, adică datorită vrăjitoriilor, așa se credea despre creștini, că sunt o religie tolerată, dar ei sunt niște vrăjitori și vorbesc de un Dumnezeu care nu l-a văzut nimeni. Este adevărat, cum poți să crezi într-un Dumnezeu care nu l-a văzut nimeni, în ceea ce nu există? Dar tocmai aici era secretul, că împăratul Constantin, după ce a dat edictul de la Milan, în 313 și a dat libertatea creștinilor, spun tradițiile, că a dorit să-și aleagă gardă personală. Și în momentul în care a ieșit în fața armatei, a oștenilor care păzeau palatul respectiv, a spus așa, cine este creștin, un pas în față. Și bineînțeles că au ieșit de acolo o groază de creștini, pentru că era moment de mărturisire, și împăratul a spus, voi să fiți garda mea personală. Păgânii s-au răzvrătit. Cum? Adică ei creștini în garda personală? Păi dacă ei cu atâta zel se jerfesc pentru împăratul lor care nu-l cunosc, cu atât mai mult o să mă păzească pe mine care mă știe. Și în felul acesta le-a arătat fidelitatea împăratul Constantin față de edictul pe care l-a dat, că creștinii sunt cu adevărat oameni curajoși, oameni sinceri, oameni deschiși, oameni cu toată dăruirea spre Hristos și în același timp de o verticalitate și de o moralitate, nu ca în zilele noastre. În ziua de astăzi e mai greu să fii creștin.